Salutare oameni buni și bine v-am găsit la un nou episod de Brawl Stars. Clasic la noi pe canal. S-a lansat boss fight-ul azi, eu filmez mai târziu azi, mai în seară. Astăzi a fost vreme frumoasă și nu am avut timp să filmez. Vom face niște quest-uri la rewards. Vedem că avem un Brawl Box și un Big Box. Sperăm că vom ajunge până la tier 37 aici. Avem așa quest-uri. Boss fight-ul normal, la care primim 100 și vom face tier 36. Și avem aici misiune cu 8-bit. Win 10 game with 8-bit. Dacă trebuie să câștigăm în principiu un meci de boss fight și restul mai joc un solo, mai joc un off-camera, știți ce zic? Dar înainte să începem, nu uitați de buton de like, dați acolo susținere blană și abonare. Pentru cei care nu sunteți noi, pentru cei care sunteți noi la canalul meu. 2 8-bit, 8-bit, ca să nu mă lăsați că nu mai spun ideea. 8-bit este foarte bun la boss fight. Am mai jucat, eu am mai jucat la boss fight și mai devreme, înainte să filmez, adică să mă încarc și eu puțin HP. Bine. GG, boys. Iau eu botul pe mine, my friend. Dacă e. Hai că nu mă bate pistolerul ăsta dacă e. Ce zic? Hai să pun ăsta. Bine, l-am pus binișor, cred. Oleu, exact asta îmi trebuia. Frankie, you can help me. But you don't help me. Mai sunt 30 de secunde până bossul va deveni angry, așa că ar fi fost perfect să dăm... Să rămână botul cu 50% până devine angry. Așa ar fi fost fenomenal, dacă mă înțelegeți. Dar, din păcate, nu știu în ce măsură vom putea efectua acest lucru. Pentru că 8-bit al nostru nu a prea jucat. Joacă o pasta. Dacă el nu a dat mai deloc damage, mă refer. Ce spuneam? Așa că mă gândesc să renunț la boss fight. Să trec la Brawl Ball, mai bine Brawl Ball. Dați să vedem și noi. Quest-uri de 100 avem cu Sprout. M-am cam dat de gol. Am vrut să vă fac o surpriză, să nu știți că eu am Sprout. Și eu, uitați-l aici cu skin-ul acesta de Summer. Acum am aflat și nu știu, alte misiuni. Nu prea mai sunt misiuni aici, așa că haideți să jucăm, ce mai așteptăm. Dar nu cu Spruti, tuti, vom juca și... uitați, acum nu mai am ce să vă ascund, uitați-vă. Vă dau și mai încerc ca să vedeți. 8-bit. Mamă, Gay și Nani, frate, ce echipă! Ce echipă am prins și noi. Păcat că nu mi-a mers netul. Ok, merge binișor. Nu pot să mă plâng. Hai că pot să dau pe Penny dacă e. Hai că nu mă face Mr. P. Tic, tic, tic. Nu știu, mi-a rămas melodia asta în minte. Tic, tic, tic. Uite, frate, sare bomba.
Să vedem și noi, dăm niște hituri aici și aici. M-a cam bătut acest El Primo. Are Nani de super. Dar nu e nevoie să-l folosească. Pentru că avem aici un Gale. Fraților, voi vă dați seama. Dacă îmi pică mie Gale din acele două Big Box-uri, păi fac episod de 20 de minute. Și mai stau și la editat, să vedeți dacă nu. Ca să fac mai mult. Ca să am ce să fac. Mamă, Penny! Ce făcuși, Penny, băi? Băi, Penny, băi. Ce făcuși? Da. Vă spun ceva, deci dacă acest 8-bit, 8-bit, cum vreau să-i spun, nu ar fi așa de lent, ar fi un brawler fenomen. Foarte, foarte bun, mă refer. Dar nu pot să înțeleg de ce eu, această persoană vie, primește tot timpul coechipieri nobleți și nu poate să pușeze deloc când vrea și omul să filmeze. Dacă în joacă cu camera, Doamne ferește, să dai cu ruși și cu de-astea. În niciun caz. Nici ruși, nici nimica. No. Adică na. Să pun ăsta aici, circuletul ăsta aici. Hai că am făcut win dacă e. Nasol. Băieții ăștia au jucat. Dacă e. Level 1, level 1. Cum să vă explic eu vouă, 15.000 de trofei avea băiețelul ăsta. Și băiețelul acesta avea numai puțin de 15.503. Ia de aici. Să văd cum... Am ajuns la concluzie că ar fi cel mai bine să joc solo. Și am ales să stau în boscheți. Pentru că am mai jucat. Și Eye of Storm este una dintre cele mai nasoale mape. Asta vă spun eu. Așa mi se pare mie această urâtă mapă. Pentru că dacă ori este mapă deschisă, ori e mapă cu boscheți pentru Bull și pentru Shelly. Bine că măcar am luat locul 4 aici. Jocul Play Again nu mă mai interesează, nici nu știu dacă mai pun pauză la episod. Episodul să fie 20 de minute, pentru că Supercell mă ascultă acum. Și eu mă rog acum la Supercell să nu mă facă Carl, pentru că mie nu merge netul. Și să-mi dea Nani din Big Box. Trebuie să rezolv problema asta. Am mai rezolvat într-un fel. Și acum merge. Dar am văzut o tara pe aici. Acum acesta este un alt mers, să știți. Acela nu știu ce s-a întâmplat, m-a făcut Carl acolo. Este o tara pe aici, așa că prefer să stau eu chill, calm, să nu vă plictisesc, fac pauze. Easy peasy, lemon squeezy. Normal. Trebuie să-mi spargă Supercell-ul boscheții mei ca să... De ce să nu pot și eu să pușez ca omul normal? Bine, mai sunt 4, pot să ies și eu la bătaie. Eu de obicei, de cele mai multe ori, asta fac când am quest-uri. Bă! Înseamnă că este o Penny cu 50 de power-up-uri. Mi s-a părut sau... Nu. Deci dă 2711 power-up-uri. Da. Fă-o pe asta. Ia-o pe asta.
Nu-i nimic, locul 2, șmecher, mai trebuie încă 3 win-uri să mai fac. Avem 3 trofei, mă gândesc prima oară că am spus 4, mă scuzați pe mine. 3 trofee pe 8 bițeanu. Acum nu trebuie să sperăm decât că Mortis acesta, așa pe ce mi să-i spun, nu va veni după noi și nu a făcut deloc acest lucru și de aceea îi mulțumim. Degeaba i-am mulțumit. Ba nu. Bine. Acum să devin și eu cotețar rus. Vreți să schimb locația pe Rusia? Să mă fac și eu cotețar? Mă fac... De un frate! Deci are... Ce să fac eu? Dacă pe mine m-a spawnat în zona asta 2 power-up-uri și pe ăla l-a spawnat jos acolo, știți? Și sunt 5 cutii lângă el. Și dacă mai este încă un perete pentru Carl, ce... Frate, ce înseamnă asta? Să-i căutăm, mai sunt 3. Căutăm boschetari. Mi s-a părut că am văzut ceva pe aici. Uite ce am găsit. Iute, mă. Și Iaca, fă-o. 11 power-up-uri, deci fiți atenți că eu sunt șmecherii. Aduc aici să se bată între ei. Dacă e, să fie mai ușor. Deci l-am ajutat ca să termine meciul acesta mai repede. Haide, Carl. Bine. Cred că o făcea unul oricum. N-am mai stat să mai văd încă 2 meciuri. Nice. Trebuie să mai câștig încă 2 meciuri. Și sperăm că ne va pica Nani. Yeah! Să avem și noi o șansă de 0,58. M-am uitat azi. Vă spun eu. Și 0,2 șansă de legendară. Yeah! Fiți atenți, las pe Cocolinio. De ce nu m-ai lăsat, fratele meu? De ce nu m-ai lăsat să te las să iei cutiile alea? Uite, fii atent. Ia cutiile alea. Eu stau, uite aici. Ia cutiile. Hai că merge atacul dacă este. Hai că merge și ultimata dacă e. Hai că merge dacă e. Am cam rezolvat-o într-un fel. Adică, efectiv, avea delay totul. Atacurile au mers, dar cum să vă explic, după câteva secunde bune. Și aici mă va bate sau ba nu. 55 HP. Oh my god. Nu știu dacă v-ați uitat și voi, deci astăzi a fost finala campionatului de Brawl Stars, astea, și a fost un match, efectiv la Haste. Un safe, nu mai țin minte echipele, așa că vă spun așa, un safe a rămas cu. Deci mai erau câteva secunde, undeva la 20 de secunde, ceasul meu, mă scuzați. Și erau safe-ile așa, un safe 7%, un safe 6%. Bine? Safe-ul de jos a mai scăzut și a rămas cu 77% și tot ei, aceia de jos care au rămas cu safe-ul cu 77%, au câștigat meciul, s-au dus pe ei. Safe-ul de sus avea 5%, s-a dus, Doamne, deci când am văzut faza aia, s-a dus și au ciuruit total. Deci joacă, Doamne, când nu m-am uitat n-am apucat să mă uit la toată finala. M-am uitat mai mult la cei de la Clash, la cei de la PSG. Ba nu, stați, mă scuzați, nu m-am uitat la Clash, n-am apucat să mă uit pe Europa. Dar, haideți să vă spun un duel care va fi foarte de 50 de ori. De-abia aștept să-l văd. Este între Clash și PSG. Deci PSG-ul a jucat azi. Da, PSG-ul a fost în echipa asta cu Haste, care v-am spus. Și cu altă echipă, ceva cu parcă Bad Boy, nu mai știu. Parcă așa ceva. Și vreau să văd cum joacă. Stau în buș să vă mai vorbesc. Vreau să văd cum joacă PSG
versus Clash. Cred că toată lumea care s-a uitat vreodată la vreo finală a văzut cum joacă Clash. Adică forță mondială. Nu altceva. Hai că nu mă face gea. Mamă, au mai rămas 3. Yes! Frate! Win! Mamă! Mamă! Nice! Am făcut azi o misiune cu 500 de tokenuri. Wow! Înseamnă că... Stați. Cred că mai bine fac misiunea aceasta cu Sprout. Joc un meci cu voi cu Sprout ca să vă arăt și eu puțin gameplay, ceva cu Sprouty. Spruti-tuti aici. Stați o secundă să văd ce s-a întâmplat. Acum am aflat ce s-a întâmplat. Efectiv se blocaseră totul. Pe mine mă băgaseră în meci. Nice. Am crezut că Brochianu, bărbasanul ăsta, va merge pe acolo, dar eu, ia ghici ce am făcut. Mi-am efectiv blocat coechipierul. But nu este absolut nimic. Ia stai Penny acolo. Da, am pus eu peretele. Hai că am pus peretele bine dacă e. Hai că am jucat-o bine dacă e. Prefer să joc un meci la Brawl Ball. Pentru că nu prea am cu cine să joc online. Am mulți prieteni așa din club. Nice. Deci, de ce am pus eu ultimat acolo, frate? Iară cu delay de astea. Eu am dat-o în jos. Nu pot să cred. Cred că, deci, fac misiunea asta off camera eu și vin când reușesc să fac și eu ceva aici, că nu se mai poate. Dar vă mai las meciul ăsta, vă mai las meciul. Nu-l tai acum. Vă mai las meciul ca să aveți și voi la ce să vă uitați. Adică știți ce zic? Nu vă plictisiți așa. Ia uite, băi, Davide, băi, ca episodul de 5 minute. Eu azi de aici, episod lung. Altceva? Vreți episod de jumătate de oră? Hai că fac eu episod de jumătate de oră dacă e. Mulți aștepta să dea pe centru. 3 trofee. Hai că mai fac eu rank 16 pe Sprout sau, ba nu, văd eu cum fac. Știu că mă lungesc foarte mult, dar am dat de un super match, 3 cont într-o echipă de boss fight. Am ales să joc la boss fight, am zis ce o fi. Și observăm că acești colți joacă bine, chiar foarte bine, spre surprinderea mea. Mi-am cheltuit deja toate gadgeturile, le-am folosit în scopuri caritabile, ca să pot să dau și eu mai mult damage. Acesta sigur va fi un win. Sper să-mi pice și mie un brawler nou, pentru că m-a plictisit să pun ca titlu jucăm Brawl Stars la boss fight sau jucăm Brawl Stars efectiv simplu. Așa că rugați-vă pentru mine acum care vă uitați la episod și nu dați înainte. Speram să pice legendară sau nani. Bine. Dacă e. Mama, nici nu am văzut că acest colt are Pars Tower. Sper că nu v-am spart urechile. Au ambis același skin. Deci, bossul de-abia acum câteva secunde a devenit angry. Și noi dedusem 38% când a devenit angry. Puteți să dați înapoi, dar nu înainte. O super. Mamă, m-a ratat. Bosulache. Cum ai putut să dai pe mine? Doamne, am dat și de un colt, cred că are probleme cu netul, la fel ca mine. Dar când joacă, când nu joacă,
Bă! Cum l-au luat ăștia la țintă pe colțeanul nostru. Da. Nu pot să-mi dau seama ce s-a întâmplat aici. Chiar, efectiv, nu pot să-mi dau seama. Am cam pierdut. Nu pot efectiv să cred acest lucru. De ce, frate? Nu pot să fac și un tire pentru episod. Deci, pun pauză și nu mă întorc. Promit nu mă întorc până nu fac. În sfârșit am făcut și eu acest win la expert. Și avem în sfârșit tire 37 spre 38. Și acum să vedem cine va pleca din acest Brawlbox. Normal că nimic. 13 bănuți. Sperăm să vedem și din acest Big Box. 29! Fraților! Bă! Zi-mi. Te rog că nu e gadget. Te rog. Nu! Deci, de ce să-mi dai par Tower pe Nita? De ce? Bă, de ce să-mi dai Star Power-ul pe Nita? De ce să-mi dai Star Power-ul acesta pe Nita? Merge și acest Star Power, asta este. Nu uitați de butonul de like și de abonare. Eu am fost David, ne revedem data viitoare. Stați o secundă. Așa, ne revedem data viitoare.